în legătură cu neînțelegerile care au apărut în societate cu referire la organizarea campionatului mondial la kickboxing, european la kickboxing, am decis să venim cu niște clarități în ceea ce privește acuzațiile care sunt aduse primăriei municipiului Chișinău. Întâi de toate vreau să menționez faptul că nu primăria municipiului Chișinău este organizatorul acestui eveniment sportiv. Noi avem doar un program de cofinanțare, iar reprezentanții respectivei federații au depus dosarul și în cadrul comisiei a fost declarat eligibil acest dosar pentru cofinanțare. Ori primăria municipiului Chișinău are doar partea de coparticipare în cadrul acestui eveniment sportiv. Alături de mine astăzi sunt reprezentanții Federației Internaționale de Kickboxing și reprezentanții Federației Naționale pentru a aduce clarități cu referire la modalitatea de organizare și cine urmează să participe în cadrul acestui eveniment, dar la fel și cum au fost selectate loturile naționale a căror țări urmau a fi parte a acestui eveniment sportiv.